Salutare lume, am revenit cu un nou episod din Să jucăm Minecraft. Da, deci rămăsesem acolo unde era rivainul ăla gigantic. Uite ăsta, uite. De ce am lăsat eu gaură aici? Prea riscant. Bun, nimeni nu va ști vreodată. Și am rămas pe peaceful. Da. Trebuie să nu mai mă bag pe peaceful. Să rezist. Dar scheletonul ăla ce m-a împins jos, paa, pe care sârmănați. Bun. Să-i dăm bătaie. Aha, pe aici, da. Oh, ce e aici, mă? Bălăceală! Nu, să-ți permit, Minecraftule! Eu, nu. Lasă că pot și așa. Bun. Diamante! Aici vă ascundeți, băi. Achievement, diamant. L-am luat! Eu să nu trag un schelet acum în mine că mă face pateu. Eu nu face pateu, dar s-ar putea să mă drăme. Dă-i, mă, cu spor, mai cu talent. Ori cumva, n-ai talent, mă, la merg. Hai. Deci trebuie să-mi fac un târnăcop de diamond, să-mi iau obsidian și să-mi fac portal la nether. Bun, niște redstone. Cât am luat? 5, cel mai tare. Aici nimic, deci am 3. Niște iron pe acolo, iron pe dincolo. Ce a fost aia? Totuși eu sunt pe normal. Oricând poate sosi un creeper să mă facă pateu, deci mă duc sus. Mai sparge-te și tu. Hai, gata. Mai iau și aeronul ăsta. Țăran. Las că nu vine el aici. N-are tupeu. Nu lasă mai că să vină. Știe că ia bătaie. Știe. Am luat damage. Ar trebui să fac o scară. Hai, te rog să nu mor. Deci te rog să nu mă dărâme. Bun, să mă sui. Stai, așa. Hai. Nu, mi-e prea... Ce? În fundătură nu se poate. Ați văzut? Ați observat? Era un creeper! Nu! De ce? Nu se poate în halul ăsta. Acolo, hai. Umple cu torțe. Una ajunge. Aici. Bun. Suntem copii cu minți. Unde era? Îmi amintesc. Aici așa sparg. Și mai sparg una, și mai sparg. Așa, acolo, bun. Nu, gata, las mina asta. Avea doar câtva fier, oțără și niște diamante, varză. Nici măcar n-avea emerald. Bun. Trebuie să fac ceva. Te disperă. Dar te disperă, nu așa. Într-un hal fără de hal.
Te declar închisă. Pe bune! Gata, gata, gata. Nu mai duc acolo. Nu mai vreau o experiență de nemai văzut. Și afară este zi liniștită și în casă arde totul. Bun. Stai. Dați copii la coordonate. Flash 5 secunde. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gata, v-a ajuns. În căutare de oi. Bun. Trește! Am luat damage. De ce? Vaca aia a naufragiat? Țărana. Stai să vezi cum mă pierd eu acum și închid toată seria. Numai să vezi, băiete. Dar cum să le las nemoarte? Cum? Deci explicați-mi. Cum? Mă duc înapoi. Mai fac ceva pe acolo. Închid episodul. Și în episodul viitorul apropiat, din viitorul apropiat, mă voi muta în altă casă. Bun. Un os și o săgeată. Scheletul a murit luptând. Mă duc să mă mut acum, că n-am ce face. Mă plimbi dacă nu mă mut acum. Boing. Bun. Ia, iese ceva din astea. Scuipă tot. Hei, o scuipat. Tu n-ai scuipat nimica. O să lăsăm în urma noastră un băț. Gata. Înculegem rămășițele și plecăm. Hai să nu se spawneze nimica pe acolo. La revedere! Mimila, de-aia mai bine nu o lăsam singură. Bun. Și nu cred că o să joc pe hard în seria asta, că mi-e frică. Mi-e frică. Deci mai bine normal. Să fie ca în realitate. În realitate te joci pe normal. Că doar e normal să joci pe normal. Și o să-mi găsesc locul ideal pentru o casă. Și cum mai am doar... Am filmat 1 minute 24 și videoclipul se închide la 10 minute, că e nesimțit. Și nu mă lasă. Când îi dau la Bandicam să se închidă maxim 50 de minute, ăsta nu lăsăm pe Cristi. Azi am decis, nu Cristi. Uite așa, numai așa, ca să te enervezi tu, nu. Bun, mă duc să iau și trestea asta, că te disperă. Stă aici, neculeasă și zice, Cristi, culege-mă. Deci dacă e oi, e foarte bine. Dacă nu oi, e foarte rău. Îs o tonă de... Asta e locul pentru casă. Și nu soi. Las că bate o păjanjeni și fac eu lână. Dar nu știu cum cobor. Ba, știu. Cum să nu știu?